Da, am revenit a doua parte a emisiunii noastre. Reamintim în studioul Campus TV. Vasile Minică, lider cartel Alfa Buzău. Așa este, PNL a trimis mai puțin bani la Buzău. Nu știu dacă e o coincidență faptul că președintele Consiliului Județean este din partea PSD. Mă rog, și majoritatea este formată din PSD. Dar cifra care rezultă din bugetul trimis de guvern la Buzău este următoarea, minus 37% față de anul trecut. Nu știu dacă e o coincidență sau nu. Adică putem să vorbim, nu sunt ironic, nu. Cel puțin două variante. Chiar nu există bani în bugetul național, chiar nu, și sunt la fundul sacului, sau e chestie politică. E și una și alta. Pot și chiar amândouă. Și a treia. Așa. După părerea mea, este clar că bugetul a urmărit în primul rând să satisfacă reglementările legale cu privire la salarii, pensii și așa mai departe, pentru că aici nu prea au loc de întors. Iar din ce a rămas, a împărțit și autorităților publice, locale, prin Consiliul Județean, dar oricum mai puțin decât a fost până acum. Vreau să spun că n-am analizat cu privire la alte județe ce s-a întâmplat și cum, dar sunt convins că sumele alocate, exact, sumele alocate în general în domeniul ăsta sunt ceva mai mici. Ei, aici este o altă problemă, pentru că sunt lucrări în derulare, sunt lucruri care au început, iar o să plătim mai mult pentru conservare decât pentru realizarea unor lucrări, dar în același timp, cred că nici bani suficienți nu sunt așa cum au fost până acum, pentru că ne angajăm din punct de vedere social cu salariile, cu pensiile, cu astea la niște cheltuieli mai mari și revin la ce spuneam mai devreme. Categoric, în momentul ăsta, momentul zero, nu avem. Dar trebuie guvernul să găsească soluții de stimulare a mediului economic pentru a mări numărul contribuabililor pentru a completa veniturile la bugetul de stat. Dacă nu mai se vaită și nu încearcă să stimuleze mediul economic, nu vom avea reușite și în următorii ani vom avea mari probleme. Bun, asta ca fapt divers cu ce s-a întâmplat. Astăzi a fost ședință de Consiliul Județean și președintele a reclamat acest lucru nu ca fapt divers, ci ca o certitudine că bugetul este mai mic cu 37%. E bugetul mai mic cu 37%. Ei știu foarte bine că s-au angajat cu anumite proiecte, cu lucruri care le au în derulare și că trebuie, până la urmă, finanțate cumva și de aici vor avea și mari probleme cu privire la prioritizarea anumitor proiecte, în sensul care sunt spre finalizare, care pot fi întrerupte și aici apar iar probleme între autoritățile publice din județ. Unde se finanțează și unde nu se finanțează, de ce se finanțează în comuna X și nu în comuna Y și așa mai departe. Sunt probleme și vor fi, cu toate că și astea sunt o formă de dezvoltare economică, pentru că activitățile alea le fac totuși firme. Firme care plătesc TVA la stat, firme care plătesc locuri de muncă și contribuții și așa mai departe. Eu nu înțeleg cum un guvern liberal, că o dau, eu sunt obsedat de treaba asta, liberal că sunt liberale în momentul ăsta la putere, dar eu vorbesc în general, cum un guvern să nu găsească soluții de dezvoltare prin a stimula mediul economic, pentru că tot ce se face în cadrul acestor acțiuni și dezvoltări rurale nu înseamnă altceva decât locuri de muncă și impozite și taxe la bugetul de stat. E drept că nu se întorc cât se bagă, dar oricum, decât să creezi șomaj, decât să creezi pauperitate, mai bine să ai posibilitatea să mergi mai departe și trebuie să făcute eforturi pentru a menține și a dezvolta orice activitate economică. Da, mi-am lăsat aminte și țin foarte mult la chestia asta să o discutăm, domnul Minică. Și poate și opinia publică a auzit acel primar din Iași care a recunoscut în fața instanței că a întreținut relații sexuale cu două minore chiar în biroul său de edil. Eu, cel puțin până la această oră, până la momentul în care am intrat în emisiune, nu am văzut nicio reacție din partea PNL. Sincer, am auzit așa întreagă această știre, nu m-a interesat și nu stăpânez lucrurile, numai că... Atenție, minorele erau traficate. Am înțeles.
Deci făcea o parte minorele dintr-o rețea de trafic de carne vie. Acolo sunt mai multe lucruri. Eu nu cred că un asemenea om la nivelul lui social, cred că a fost mai mult indus și cumva i s-a pregătit o capcană. Lucru care s-a pregătit și la primar mai mari și știm foarte bine de ce discutăm și de alți politicieni anumite lucruri de genul ăsta. Și nu spun că el nu este vinovat, numai că trebuie analizat cu atenție și văzut în ce context și cum și cine a scos pe piață această informație. Da. A apucat între timp și l-au apucat remușcările și și-a dat demisia el, adică s-a autosuspendat. Deci omul e totuși... Dar nu a fost nicio reacție din partea liderilor PNL până la acest moment. Bă, o chestie, până când vine, mi-a zis că premierul apare acum în fiecare zi, foarte bine că apare și ne explică, dar să zic că el așa, domnule, mai am și eu ceva de zis, știu că poate n-aveți întrebări, dar uite, ne disociem, domnule, îl dăm afară, nu ne face cinste. Da. Și atât. Ce? E o pată pe imaginea PNL-ului, sigur. Bun. În weekend a fost panică în mai multe cartiere și în mai multe zone ale orașului Buzău, după ce a fost sesizat un miros puternic de gaze în blocuri, în case, în apartamente, pe scările de bloc, evident. A fost nebunie. Nu știu dacă v-a afectat și pe dumneavoastră, domnul Duminică. Nu. N-a ajuns în zona dumneavoastră, dar foarte multe zone au fost afectate. Haideți să urmărim materialul, cu ce s-a întâmplat, de unde a pornit această problemă și concluziile, evident. Sute de familii din mai multe cartiere din Buzău au rămas în weekend fără gaze naturale, după ce specialiștii de la DistriGaz au întrerupt furnizarea în urma unor apeluri la 112, prin care a fost semnalat un miros puternic de gaze în case și pe scările de bloc. 15 apeluri în sistemul 112 au fost înregistrate din mai multe zone ale orașului cu privire la... Oamenii semnalau un miros puternic de gaz. La fața locului s-au deplasat echipe de pompieri, polițiști și jandarmi, ce au asigurat măsuri specifice pentru limitarea efectelor. Nu a fost necesară evacuarea populației. DistriGaz a reacționat printr-un comunicat de presă, potrivit căruia problema a apărut din cauza unei disfuncționalități apărute la stația de reglare măsurare Simileasca, alimentată de Petrom, din zona Bărbuncești-Tisău, prin supraodorizarea accidentală a gazului natural livrat în localitatea Buzău. Chema să intervină, angajații DistriGaz au oprit alimentarea pentru aproape 200 de familii din municipiu, care astfel au rămas fără gaze naturale în weekend. Potrivit oficialilor de la DistriGaz Sud, supraodorizarea gazului natural se produce în condițiile depășirii concentrației normale de etilmercaptan, substanță care se adaugă în gazul natural pentru a-i putea depista prezența în încăperi. Prezența în concentrație mai mare a acestei substanțe nu prezintă un pericol pentru siguranța populației. Dincolo de greșeala făcută, urmările incidentului ar trebui să fie un semnal de alarmă pentru locatarii unde au fost semnalate probleme, dar nu au sunat la 112. Se impune o reverificare a rețelei de alimentare în locuințe sau pe scările de bloc, în funcție de fiecare caz în parte. Conducerea prefecturii a dispus o anchetă. Vă rog, doamnă Minică. Da, asemenea, situația au mai fost. Să știți că în zona Simileasca, acolo, periodic, în momentul în care se introduce acest mecaptan în rețelele de gaze, tocmai pentru a fi recepționat scăpări de gaze în conducte, se simte acest miros. Probabil că acum fie că s-a mărit dozajul, fie că concentrația, accidental, fie că a fost, concentrația a fost mai mare ca altă dată, numai că semnalul de alarmă, așa cum se spunea și în materialul dumneavoastră, este tras, înseamnă că totuși sunt mici scăpări în anumite zone, pentru că asta se recepționează numai dacă într-adevăr scapă undeva conductele. Și trebuie să verificate cu atenție toate branșamentele, toate conductele. Exact. Aici este și ideea și de ce vreau să insist pe ideea asta, pentru că au fost locatari care nu au sunat la 112,
de teamă că o să vină ăștia de la Distrigați, adică după ce au aflat, domne, că a scăpat, nu știu, Dorel de la Petrom, a scăpat mai mult mercaptan pe țeavă. Și n-au sunat la 112, că cei care au sunat la 112 au așteptat, au venit cei de la Distrigați, poc! Și în weekend au rămas fără gaze, da? Dar cei care nu au primit vizita celor de la Distrigați pentru că n-au sunat la 112, trebuie să se gândească, să onească, domne, haide, că la noi pe scara de bloc s-a simțit totuși miros de hai să vedem unde e problema. Exact. Chiar dacă o să coste, trebuie o firmă specializată să fie cum, Doamne ferește, nu se știe ce să... Asta spuneam, să fie conștienți de faptul că trebuie să verifice totuși instalațiile de gaze acolo unde s-a simțit, pentru că undeva există o scăpare. Ea nu este majoră, nu este de foarte mare pericol, dar poate între timp să creeze probleme. Bun. Mai avem asfaltări cu parcări, da? Cu parcările. Ia să vedem ce vor cei de la primărie să facă anul acesta în legătură cu parcările. Anul trecut a fost finalizat proiectul de asfaltare a ultimelor străzi de pământ din municipiul Buzău. Pentru acest an, Urbis se va confrunta cu o nouă provocare. Ne-am propus ca pentru 2020 să declanșăm proiectul, să spunem, de a asfalta toate parcările de pământ din municipiul Buzău. Încă mai sunt în anumite zone din municipiul Buzău parcări de pământ, la care se adaugă și zonele unde au fost desființate garajele, ce necesită atenția în acest an, în sensul executării unor lucrări. Pentru acest an, având în vedere că ne aflăm în sezonul rece, Societatea Urbiserva a început lucrările pentru săparea acestor parcări și montarea bordurilor. În această perioadă se fac săpăturile necesare, se reconfigurează zona, se pun borduri, se înlocuiesc capacele căminelor de canalizare, sunt îndepărtate gardurile improvizate și se toaletează copacii. De îndată ce vremea se va încălzi, iar temperaturile exterioare vor fi favorabile, vor începe și asfaltările în parcările pregătite deja din această iarnă. În acest moment se lucrează în parcarea din spatele liceului pedagogic pe Bulevardul Bălcescu, acolo vom avea o parcare foarte generoasă. Totodată se lucrează la parcarea din Micro 14, din capătul lui 7. La aceste lucrări se mai adaugă și noi lucrări ce vor fi efectuate în cartierul Micro 3. Vorbim aici de zona garajelor, unde au fost desființate garajele și a fost reamenajată, va fi reamenajată parcarea și va fi atribuită ca și parcare de reședință, dar și în zona fostului depozit de păcură de la PT16. Așa cum știți, la PT17 acea lucrare a fost realizată în toamna anului trecut, a fost transformată în parcare publică și pentru acest an ne-am propus ca o lucrare similară să se desfășoare la PT16. Toate aceste lucrări de reconfigurare și de modernizare a parcărilor publice și a celor rezidențiale din oraș sunt menite să sporească numărul locurilor de parcare din oraș, insuficiente pentru numărul mare de autovehicule. Să se tot facă parcări, dar nu știu dacă vor fi rezolvate chiar toate problemele. Nu vor fi rezolvate, pentru că Buzău a fost prost proiectat de la început, adică bloc lângă bloc, fără spațiu verde, fără spațiu de joacă al copiilor, fără parcări, și problema parcărilor și în general a spațiilor în interiorul orașului nu se va rezolva niciodată. Probabil că extinderea în afara actualei raze, să spun, va rezolva anumite probleme, dar în rest, în interior, n-ai cum. Numai când mă gândesc la unire din sud până în nord, bloc lângă bloc, ce să rezolve acolo? Da. N-ai ce să rezolvi. Unde să faci parcare, unde să... N-ai spațiu, n-ai de joacă pentru copii, n-ai un spațiu verde, n-ai parcare, n-ai nimic. Toate sunt înghesuite, bloc lângă bloc și blocuri turn.
Pe final de emisiune, imaginile zilei vin de la Mănăstirea Ciolanu. Haideți să dăm imaginile de la Mănăstirea Ciolanu. Cred că sunt în premieră și pentru dumneavoastră, domnul Ominică, și pentru alți cetățeni care nu au observat până acum pe site-urile locale această informație. Da, aici este o poziție în iarbă. Pe frunzele acelea frumoase așa din zona Ciolanu. Este o domnișoară cu pușca în mânuță. Haideți să urmărim următoarea. Iată aici acest pictorial evlavios. Aici la intrare. Da, la intrare în Mănăstirea Ciolanu. Evident, acum, la modul cel mai serios, protejăm identitatea fetei. Este majoră, dar noi protejăm identitatea, că până la urmă are dreptul și dânsa la imagine. Chiar dacă aceste fotografii au fost postate pe Facebook, ulterior au dispărut. Dar deja au făcut încă în jurul Facebook-ului, dar și al țării. O să vedeți și în această seară la jurnalele de știri ale televiziunilor naționale acest subiect. Fără doar și poate, este un mediu absolut nepotrivit pentru a realiza un pictorial de genul acesta, nu, domnul Minică? Este elevă la un liceu prestigios, nu-i dăm numele, că n-are a face. Da, nu, e nepotrivit, cum să spun, zona, decorul care l-a ales și mai ales instituția, nu se face așa ceva, dar cred că și aici... ca să vorbesc în termenii respectivi și a băgat necuratul coada. Adică cineva e posibil chiar să i-o fi sugerat că așa ar trebui să facă. Dar știți că de obicei lucrurile astea provoacă scandal și vâlvă, da? Da, da. Păi aici cineva care a vrut să creeze un scandal. Acum, de ce și cum vom vedea în zilele următoare? Da. Imaginile, mă rog, fotograful este un prieten de-al domnișoarei, tot elev, la o altă unitate de învățământ, tot de prestigiu. Și, mă rog, s-au gândit, a avut această idee neinspirată, iată, se pare. Acea armă, acea pușcă mitralieră a fost confiscată, a fost ridicată de poliție pentru moment, nu este o armă letală. Nu, cred că e airsoft, din ala cu bile, mă rog, din alte condiții poate fi folosită. A fost ridicată pentru cercetări. Pictorialul a fost realizat zilele trecute. Da. Înțeleg că va fi o comisie de disciplină la școală, dar având în vedere că acest episod este în afara unității de învățământ, este foarte posibil ca unitatea să nu poată lua vreo decizie. Și părerea mea este că este mare majoră, lucru nu fata... poate face școala, mai ales dacă ziceți că e și majoră și apoi e vorba, aici este chestiunea care noi trebuie să înțelegem în democrația asta, că avem libertate și trebuie să ne luptăm pentru libertățile noastre, dar și noi trebuie să avem o autocenzură cu privire la anumite lucruri care le facem în spațiul ăsta, chiar și virtual. Da. Ca să și precizăm, tânăra respectivă are și probleme la școală, are preaviz de izmatricularea, dar nu din cauza asta, din cauza faptului că a avut foarte multe absențe pe semestrul întâi. Ideea este că, evident, nu se face așa, dar mare atenție pentru părinți și pentru alți părinți și pentru părinții domnișoare, dar și pentru alți părinți, mare atenție la... ce fac copiii? Măcar dacă din acest gest care este, să presupunem că trebuie să-i acordăm circumstanțe în sensul de nevinovăție și că nu a făcut cu intenție acest lucru, ci pur și simplu din neștiință, măcar de-ar învăța... Totuși are 19 ani, domnule. Măcar de-ar învăța cei adică care... Adică eu sunt convins că cei doi, cel puțin, dacă au fost mai mulți, așa, dar sigur a fost fotograful și cu domnișoara. Știau că o să provoacă prin chestia asta. Sunt convins, măcar adică să provoace o discuție. Norme minime de moralitate există, da? Te gândești, nu poți să te duci aproape dezbrăcată să pozezi în fața Mănăstirii Ciolanu sau a unui lăcaș de cult. Sigur. În niciun caz nu e acceptabil. Indiferent dacă ești credincios sau nu. Noi vorbim aici de moral, nu-i decent, moralitate. Nu e în tot felul. Adică, până la urma urmei, dacă făcea pozele astea pe litoral, nu zicea nimeni nimic. Le-a făcut sau, eu știu, un alt decor, da. Chiar și în pădure sau în altă parte. Dar nu la intrarea într-o mănăstire, nu pe gardul unei mănăstiri și așa mai departe. Mulțumesc, domnul Minică. Și eu vă mulțumesc. Le mulțumim și celor care ne-au urmărit.
Rămâneți pe Campus TV în câteva minute. Urmează emisiunea colegei mele Magdalenescu Dele Buzianului. Mai mulți, să, totuși să respectăm ca de obicei telespectatorii, mai mulți telespectatori ne întreabă din mai multe zone a orașului de ce este oprită apa caldă și de ce nu avem căldură. Pe tot parcursul emisiunii am încercat să luăm legătura cu domnul director Gubandru, însă nu am reușit. O să ne interesăm mai mult și poate aflăm până la urmă într-adevăr de ce în anumite zone ale orașului nu e apă caldă și nu e căldură. Încă o dată vă mulțumesc, rămâneți pe Campus TV, numai bine, la revedere!